Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la o nouă serie pe canal. Aceasta se numește, nu știu, ziceți voi un nume, nu știu cum se numește. Noi o să o numim să jucăm Minecraft. Dar nu e o serie obișnuită, deoarece vom juca doar versiunile vechi de Minecraft, adică o să le testăm cum ar veni, facem teste, versiuni vechi, chestii. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă zic că am un nou program de filmare care se numește Shadowplay. Super, super mic, îl recomand dacă aveți placă video peste GTX 650 sau ceva de genul. Deoarece nu vă lasă dacă aveți placă mai slabă, mă rog, nu contează, programul este super ok, am testat și în Call of Duty și în Minecraft, toate alea mere perfect, mă, fraților, chiar vi recomand din tot sufletul. Hai să începem să jucăm Minecraft 1.0.0, vă dați seama, mă, 1.0.0, cea mai veche versiune de Minecraft, hai să începem să jucăm. Single player, create new world, hai să vedem cum se numim lumea. Test. Hai să vedem, deci hai să vedem ce setări avea. Deci doar generate structures și world type. Doar atât avea și la world type apare n-ai voie să umbli, deci doar atât avea, da? Și seed-ul, atât, don. Create new world. Lol, zici că este Minecraft Pocket Edition. Ia uite-l, mă. Ia. Bă, 70 de FPS-uri nu e prea optimizată această ve nu e prea optimizată această versiune. Am 70 de FPS-uri. În Minecraft 1.8 am 400-500, deci nu este optimizată. Hai să vedem setările. FOV-ul o să-l dăm la maxim, video settings. Far. N-are să dai așa de chestia. Observați? E far. Scrie far. Performance, power saver, max FPS. Ah, uite-mă, max FPS. Da, uite-mă, 400 de FPS-uri. Ok. Apare versiunea este foarte șmecheră. Pare ca o versiune normală, dar e cam ciudată deoarece, uitați. Ia, stai așa un pic, vreau eu să văd ceva. Ia. Ah, uitați, există și stone, aparent. Da, foarte șmecher, zici că ai shader. Uitați-vă aici, adică asta a apărut ca un fel de shadow. Deci, aparent, versiunea asta este un pic mai, nu știu, să zicem, parcă mai, nu știu, mai ciudată. Sau mi se pare mie, habar nu am. Mai să vedem, vedeți, are și chestia asta, așa mai, ia, să vedem ce e asta. Zice dirt, zice că e dirt. Da, vedeți, arată mai ciudat, sau așa e, nu știu, habar nu am, dar vedeți că arată așa mai verde, mai închis, deci nu știu ce are. Uitați, vedeți? Foarte, foarte ciudat. Foarte ciudat, vedeți? Vedeți? Hai să vedem. Deci, există squeak-uri aparent. Există porci. Nu-i nimic diferit. Uite, vedeți aici că n-arată atâtea informații, vă observați? Arată doar chunk-urile, FPS-urile și cam atâta. Și versiunea și coordonatele, dar n-arată așa de multe informații. Și mi-arată chestiile alea în colțul din stânga jos și stânga și dreapta jos, care sunt destul de ciudate. Nu le-am mai văzut până acum chestiile alea, că eu joc din, bine, eu joc dintr-o versiune, din versiunea 1.4.7 sau din 1.3 joc, eu nu mai știu exact. Dar chestiile astea nu erau atunci. Uite, vedem ceva acolo, hai să merem, să așa un pic, ne putem da game mode, nu? Nu există chat, aparent nu există chat aici. Și nu puteți să deschizi o lume în LAN, aparent, deci... Nu putem deschide o lume în LAN. Deci n-avem decât să ajungem până acolo noi, pe picioarele noastre proprii. Deci nu exista game mode 1, aparent. Deci ceea ce e foarte, foarte nasol, să zicem că aici Minecraft-ul era doar survival. Nu exista game mode 1, aparent. Nu știu, poate greșesc eu ceva, ziceți-mi în comentarii dacă greșesc eu ceva, dar nu există game mode 1 aici. Ok, hai să vedem, să mergem să spargem niște copaci, să ne craftăm, să vedem dacă se craftează tot la fel. Aia nu știu, hai să vedem. Să mergem copacelul ăsta. Așa, ia. Deci un crafting table, să craftăm. A, apare, nu merge să pui așa. A, uite, vedeți, nu merge să iei toate itemele. Foarte ciudat. Ia. Și nu merge să le pui, trebuie să le pui așa pe rând. Ciudat, se crafta mult mai greu în versiunea 1.0, deoarece, nu știu, dar totuși, destul de ciudat, se crafta foarte greu. Wooden planks. Facem bețe. O, 4 bețe, la fel ca în versiunea anterioară. Haideți să facem mai multe unelte. Deodată, deci, hai să luăm niște lemn de aici. Nu, dar
greu să iasă, mori. N-am mai jucat Minecraft. Adică joc așa doar pe live-ul, dar așa, gen să joc eu, nu prea mai joc. Hai să vedem. Facem așa. A, nu merge, am uitat că nu merge să pui mai multe deodată. Așa, un târnăc... un pickaxe? Un târnăcop, o sabie să facem. Uite, vedeți, e foarte, nu știu, nu mi se pare mie așa. A, nu merge să pui, dai unul, nu merge să pui. Eu de zi, dacă fac așa și dau pe doi, nu merge. Trebuie să iau eu să fac așa și așa. Dar de zi, dacă aici aș dau doi, nu merge, uite, vedeți? Dau doi și nu merge, deci e mult mai diferit față de versiunea anterioară. Da, hai să... De versiunile mai noi, de, pardon. Foarte șmecher aici... Dar nu-mi prea place chestia asta cu doi. De exemplu, cum ar fi să existe survival games. Pe vremea asta nu exista survival games. Dar, bine, cred că există, habar nu am, n-am jucat de la versiunea 1.0.0, deci n-am de unde să știu. Dar, dacă vreau să dau pe doi, nu merge. Deci dacă exista survival games pe vremea asta, erai foarte dezavantajat că nu puteai să faci chestia asta. Deci trebuia să faci gen manual, totul să-ți aranjezi itemele manual. Dar merge chestia asta, să le schimbi așa, deci asta e super șmecher. Hai să mergem să omorâm niște porci, ceva, hai un pic așa, controls, jump, stai așa un pic că nu merg, nu pot aici să văd sprint, nu există sprint, de ce nu există sprint, deci trebuie neapărat să aud de două ori pe W ca să iau sprint, ok, deci nu există, cum pot să setez eu, ok, pare nu ne dă carne când omorâm un porc. Deci, dacă vrem să omorâm un porc, nu ne dă carne! A, ba da, ne dă carne? A, pare ne dă carne. Deci, la unii porci nu ne dă carne. Vedeți? Uite, la asta nu ne dă carne, vedeți? Dacă îl omorâm pe ăsta... A, trebuie să-i dăm comboare, adică nu combo critice ca să ne dea mâncare? Sau nu ne dă ca așa, nu, ca așa vrea el, nu știu, habar nu am. Hai să vedem. Ok, e cam ciudată forma. Deci, da. Uite aici ce ne-am făcut noi. Deci, ce să mai descoperim? Eu cred că am descoperit cam totul. Ia. Squeak-urile, ia să vedem. Ne dă de la de cerneală dacă omorăm? Ia să vedem. Da, uite, ne dă, ne dă. Inksec, ne dă... cerneală, vedeți? Sau ceara. Asta înseamnă că nu mai știu cum era, cum se traducea chestia asta. Ia să nu uităm. N-are traducere. Ia să se uităm. Save and quit. N-are traducere? Apare n-are traducere. Bă, fraților, sper că v-a plăcut primul episod din această serie. 1, 2, 3, 4, 5. E o parolă grea. Bă, fraților, sper că v-a plăcut primul episod din această serie. Nu ezitați să mai lăsați comentarii și să-mi lăsați comentarii cum se vede cu noul program de filmat, deoarece trebuie să-i fac și eu setări. Eu am pornit cu setările normale, dar dacă nu se vede bine, fac setări noi. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Bye, bye!